if I give a fuck about it, this. Ask me if I give a fuck about it, clear. Ask me if I give a fuck about fame. Yeah, recently I just don't give a fuck about a thing. I just decided about it, Grace said it, got beside it. That chick so bad to me, I dug a hole for you to lie in. I'm sick of this zoning, all the moments, energy components. That limit and follow, I know promises on my day bonus. 70 degrees and I can see my breath, so I know I'm breathing, but I got no pulse. I just wanted to leave, but my heart ain't beating. I better get back to the black hole sun. If I'm not gone, I don't need a phone, it's fun. I'm running this up and I'm thinking I'm running my home, trying to keep my wrist closed. I'm on a pass and I know I'm not. Not coming back till I resurrect. Scared me so I don't ever come back. I was alone and I never wanna go back. Ask me if I give a fuck about it, this. Ask me if I give a fuck about it, clear. Ask me if I give a fuck about fame. Yeah, recently I just don't give a fuck about a thing. Ask me if I give a fuck about it, this. Ask me if I give a fuck about it, clear. Ask me if I give a fuck about fame. Yeah, recently I just don't. Hai salut băieți, v-am găsit la un nou episod, pe episod dacă e așa. Găsit la un live de pe acest canal. Hai că 3 persoane așa dacă e puțin. Prea puțin băieți, ce facem aici? Pasă ultra cu nasul cu aia, nu pasă de tax hățigion. Salut, eu, Deathboy, Teo. Live? Sau salut, îl văd și eu? Dacă nu-l văd așa pe calculator, 200 de uiți. 9 like-uri. Am pe server de Discord, al nostru, John. Tu zici că e din 2014 când am plecat. Tatator românul de muzică bună v-a stripat. Mari artiști au început să-și cânte strună eronați. Am venit o săptămână și am distrus tot ce-a rămas. Cu aia nu mă fug cu trapări care n-am mișcat nimic. Unde-s ceapări, unde-s mapări, sunteți toți sub ăla plic. Jumătate canadian, brigada nu e un click. N-am nevoie de anturaje, mă descurc și singur zic. Nu am planuri prea native, voi au zdrețele naive. Cine zice că nu-s bine e ca gluma cu colive. Am dropat și v-am lăsat, mixtape-ul analizat. Shout out to the real ones, vă simțiți, mă contactați. Rupe pasul, trag cu nasul cu aia, nu pasă de taxul. Că mă duc la ea acasă și-o fut de față cu fraxul. Fraierii pică în plasă, rasa voastră este joasă. Nu mai trebuie să-mi fac griji de competiția înaltă. Rupe pasul, trag cu nasul cu aia, nu pasă de taxul. Că mă duc la ea acasă și-o fut de față cu fraxul. Fraierii pică în plasă, rasa voastră este joasă. Nu mai trebuie să-mi fac griji de competiția înaltă. Dos de băieți. Așa, bun. Nu băgăm niciun custom Deathboy. Just e Nightbot-ul adevărat. Bun, băgăm niște creative matrim și obțin. Îți palet, by the way. Bag și pickaxe-ul meu de pe Rob Player. Băgăm un skin așa mai John. Băieți, dați pe un share, vă rog eu frumos, că suntem cam puține persoane, nu o să trimite notificarea deloc să mărjăm. Să mărjăm dacă se trimite așa cumva. Bun, până la un antrenament că e rupere. Rupere și pe ăla aici, frumos, elegant cât de cât. Ce pot să fac eu să mai am lag? Ai întrebare. Spune asta așa. Sta pe 120 de frame-uri. Sta pe off. 28 ms, e bun. Discord o să Gmail. Și bun. O să mai pot citi chat-ul, bag și niște creative acum. No lag.
Lag, mă. Lag. Ce lag, mă? De ce am lag mereu când fac live? Te rog eu, scoate-mă din lagul ăsta mereu când fac live, că pe fiecare live mă plâng de lag, uite-te și tu, na. Păi na, ha. Hai că da. Uite lag, mă. Da. Mereu mă... Ce plouă la mine. La mine plouă de dimineață. Uite și tu, mereu mă plâng mă de lag și am și pe el de lag, că nu m-aș mai juca Fortnite în viața mea. Uite, na. Aia. Deci am lag mereu că ies din tot Discord-ul, ies din tot. Nu, băi. Hai că să nu, băi. Așa altă viață, mă. Mai dropează, bro, puțin, că n-am cum să-l opresc. Na, iarăși. Nu, bro, am lag! Am lag, bro. Da, ea nu se poate. Uite, na. Da, nu suport cu aia Fortnite-ul, mă piși pe el că abia intrai cu aia pe el. Abia intrai pe Fortnite când mi începură nervii cu aia. Mai suport Fortnite-ul, le dau report. Păi că am lag pe Fortnite-ul lor, bro, numai pe Fortnite am lag când fac live. Bă, până și pe GTA n-am lag, mă, până și pe GTA unde sunt mai multe texturi, mă, n-am lag. Ce, mă? Uite, na. Uite. Salut, e Pump înapoi, ai văzut, intră pe meciuri Simple, Watch și le mergeu. Mă antrenez și un... Ana de la prost. Na. Ia, joacă cu lagul, așa și cu lagul. Na, hai, bro! Hai, coaie, te enervezi, mă, când ai lag mereu, bă, și nu poți și tu să... Zice toată lumea că ești începător, mă. Când fac live mereu, multă lume îmi zice, ești foarte începător, bro. Din păcate, bine că am eu lag, să vedeți voi că sunt începător. Nu mă seac, na, l-ai văzut? Na, iar. Aolo, mai discut de Fortnite, foarte bun. Excelent, de-aia mă las să mă bag pe Roblox. Să mor eu de nu fac... Uite, na, ia, hopa, ce fac cu ăsta? Oh. Ia, na. Uite cum mi se mișcă, na, uite-te cum mi se mișcă, bro. Na. N-ai cum să-i test pe lag-ul ăsta, mă. N-ai cum să... Ia. N-ai, mă, cum să-i test pe ăsta. Ia, na. N-ai, mă, cum cu aia. N-ai cum cu jocul ăsta tâmpit.
Na, na. Nu pot, mă, nu pot. Na, uite. Uite lagul, bro. Nu pot în viața mea să pot să editez și eu odată frumos ca lumea pe un live. Na. Uite, na. N-ai mă ce să editezi, mă. N-ai ce, mă. Ai, băi, ce să te joci, bă? Ia și driftul cu aia. Unde-i driftul, mă? Driftul, bă. N-am mă, ce să te joci, bă, cu ăsta. N-ai ce, îți vin nervii și când ai 1500 de abonați și ai 3 persoane pe live constant și 11 like-uri, frumos. Da, cu el mai vreau să mai fac câteva în pula mea, muncesc ca prost. Am muncit pentru videoclipurile astea câte 3-4 ore pe zi, pentru ce, mă? În 2 persoane? Cu LMG pe bune? Nu, de asta, nu de asta că iar, ia uite-l. Uite cum se moare, uite gata, mor din asta, gata, nu mai pot. Uite-l cum dă, mă. Aoleu, gata, să mor. Nu mai joc Fortnite. Și aici am lag, mă. Și aici am lag. Nu am lag. Da. Na, mă, uite LMG, că voi ați vrut LMG, toți. Na, mă, voi ați vrut LMG, dați voi mesaj la Fortnite că vreți LMG. Ia uite ce e la LMG, ia uite-l. E doar pentru 24 de ore. Doamne ajută să fie atâta. Dacă mă spamează toți cretini, ia uite. Merg saltii și prind pe unul cu LMG. Pe pariu? Asta e norocul meu, pe fiecare meci. Deci dacă eu prind pe unul cu LMG, eu mă las de tot, mă. Mă las de foră, mă las de 5M, mă las de calculator, pur și simplu. Nu mai fac niciun live în viața mea, gata. Mă las de calculator. Deci pe contul meu de onoare, dacă prind pe unul cu LMG lângă mine. Crezi că ăla fu LMG, că mă spargeam de... mai cu ea. Dacă îl prind pe unul cu LMG lângă mine, gata. Hai cameră, mă. LMG! Nu. Mai joc, mă, Fortnite? Mai are rost?
uite ce bun sunt eu, ia uite! Ia uite ce schimb frumos e pe shop! Ia uite! Eu default! Mami, dă și mie bani că fac cu curățenie în cameră! Salut băieți, bine ați venit aici pe live. Salut, aici 5 persoane. S-au băgat pampul ei. Salut, Darius. Da, știu că s-a băgat, auziți pe aici pe chat. N-aș mai juca Fortnite în viața mea. Ar fi după mine să-mi trag palmele. Că o altă activitate n-am, am și eu 3 persoane. Pentru Fortnite, glumesc, n-am 3, dar nu știu ce naiba se întâmplă de... Avem o activitate pe canalul ăsta în ultimul timp să-mi trag palmele cu ei. Avem o activitate, băi, deci... Ia uite ce armă e nouă. Uite, frumos. N-am mă, bine. Este oricum. Păi bine că veniți mulți, mă, ca să... Uite ce văd eu acolo. Trebuie să-l bani neapărat pe ăsta, mă. Băieți, ca să știți, dacă mai nu mă mai joc Fortnite. Cu adevărat, în ce stare am ajuns cu ei cu YouTube-ul ăsta? 2 persoane constant! Pentru ce s-a meritat cu ea munca asta pentru 2 persoane? Sunt eu și cum că cineva știe. S-a meritat cu ea munca asta atâta, bă. Atâta stat, mă, s-a meritat pentru 2 persoane adevărat. Atâta muncă. Cât am stat eu. Atâta. Frumos, elegant, cât de cât pot să zic. Da. Frumos. Până și oamenii cu 20 de abonați au mai multe persoane decât mine pe live.
aici, mă, nu intra, mă. E cubul pe creativ, lasă-l să... Dați așa. Nu mai bă, și cu lag și cu cioi, fi cu... O joc și cu lag, nu mai, că n-am altceva ce să mai joc. Că oricum am persoane, măcar 2 persoane să nu știu eu cu Fortnite-ul. Da. Nu ai nici ce să evitezi cu lag, mă. Na, vezi? N-ai, mă, n-ai ce pe bune acum. Ia uite lagul. Ha, ha, ha. Na. Ce demență, mă. Cum ți-ai pus pointerul? Ce pointer? Alo. Sau scuze, dar fac live. Faci endgame? Cu 3 persoane. Nu, ceau. Ai iconul de la mouse. Condiția asta, mă? Trebuie să intri în setările mouse-ului, mă dai la mouse settings. Asta cu 5. Care 5, mă? Intră la mouse settings, mă. Da, cursor. Care aici să mai așa? Hai că n-am. N-am luat dacă. N-am deloc. Sau aici poliția americană a făcut. Salut, Eric.
Tu cu pistol joc, frate, nu mă țin. Opa, ce văd eu acolo? Dă-te că asta îmi place asta. Chiar armă pro player, by the way. Așa au și o materiale frumoase, elegante decât. Și arma asta, frate, ia, uite. M-a spart arma asta, în două m-a spart. Dar nu mai știu dacă nu mai cunosc. Nu mai știu să mai joc cu ea, parcă. Am fost pe creativ și parcă treceam mai pe lângă. Sper să nu trag pe lângă. Am mai jucat de mult, m-am mai trag pe cu ăsta. De la ce era pickaxe-ul? Nu știu, a fost pe shop. De unde ai pump-ul? 24 de ore pe ăsta cu LTM-uri. Nu vezi că am și arma asta? Nu doar pump-ul. Și că 24 de ore e numai cu armele din care erau înainte în sezon 3 și toate astea. Ai că n-au shield. Da, eu nu joc cumva la solo? Nu, lagul vieții! Brocul joc la... e solo squad, da. Coi, nu mai pot, bro, să mor de lagul vieții, mă, băi, sunt plin de lag, mă. Și că mă bântuie lagul, bro. Bă, dar lagul ăla nu mi se pune, mă, când merg și eu liniștit. Mi se pune când mă bat cu cineva sau când construiesc. Ia, Bă, coi, am un lag infernal, mă, bă, dacă aș avea și eu 10.000 de PC-uri, mă. Bă, să nu mai am un lag, mă, bă, dacă aș n-am și mai avea lag în viața mea, bă. Coi, dacă n-aș mai avea lag, foai de capul meu cum aș simți. Și dacă aș avea și o persoană, să nu fiu trist cu 1500 de abonați și 3 persoane pe live, pe tot live în viața mea.
De asemenea, am văzut cu aia mai mult de 20 de persoane pe live. Am văzut 22, maxim, atât. Hai, urcați-vă sus, mă, așa, așa, sus, sus, sus. Cât de sus? Sus, mă, sus. Hai că nu-ți lași long knock dacă e așa frumos. Uite, LTM. Ăsta e LTM-ul vieții, bro! Cu aia am 3 persoane pe tot live-ul. Nu mai pot că mă omoară toți începătorii cu LTM-urile. Ce pun, mă? Cu aia îmi curge nasul. Pula, atât am trebuie să răcesc. Atât îmi trebuie. Lasă-mă cu aia cu rebotul că sunt... Bă. Pussy got that wet wet, got that drip drip, got that super soak. I hit that, she a Fifi, honey Kiki. She eat my dick like it's free free. I don't even know like why I did that. I don't even know like why I hit that. All I know is that I just can't whack that. Talk to her nice so she won't fight. Cine te-a supărat? Fortnite-ul, în primul rând, YouTube-ul. Că moară de 18 de jocuri cu aia. YouTube-ul pe șama și cu aia dacă o mai faci eu live, ăsta e ultimul live cu timpul ăla. Făcut nasul mătii. Cu aia atâta trebuie să răcești să pleci la mare, mort, de prăcit. Nu mai intru în apă. Vreau și eu fază. E rebelion. De ce? Pe Fortnite dau numai de parezați care au LTM-uri. Am numai 3 persoane pe live. Ia, dă să văd eu pe ce persoane am pe live pe YouTube.
La mine nici nu cred. A, da, Mitsu și Zoarim. Și Spizi. Bere pe 2 minute Ah, da, până știi. nu intre aranjat. Irabelon, do you want to play Fortnite? Ah, păi eu cu Headshot mă joc Fortnite. Hai cu ai, plec la aici și ești pe cască. Da. Pică scuță. Da? Aoleu. De ce? Să-mi spui și mie când te enervezi. Știu că eu când mă enervez la Fortnite m-am enervat așa de tare că ne-am băgat mouse-ul care i-am wall-ul pe mouse. Am avut, bă, pe mouse 5. Bă, am apăsat odată atât de tare de nervi pe ăsta, bă, că a intrat în mouse. Ce? Și acum, butoanele de la mouse, Băi, coi, laterale. dar avem oameni aici, ce dracu-i cu ăștia aici la mafie la casă? A, da? Acoi. Omoare. N-am arme. Ce dracu stau ăștia aici? Ia uite, ia. Porsche și Cayenne. Hai că e A, Cayenne. da? Stai că vin acum, E, stai stai, că vin mă. acum. E din îndrăgheta aia. Gradeta. Uite, e D7. Cine asta, mă? Stai. E 7, e 7. Almost. Pichi. Mai fie Porsche blindați. Stai că vor să mai pune. Pe la noi prin casă, pe la casă, mă, pe acolo vă duceți voi? Eu? Da, Tu faci live? mama face. Vino repede și uite-te, dracu. Mă caută toți terminații. Acasă de la noi. Ți casei noastre? Spui. De ce n-ai arme? Nu. Lasă Fortnite deoparte, vin și eu, gata. Așa, dă drag de joc. O, uite cu ei trag. Sunt la noi la casă și trag în mine. Păi nu cred că le merge bine cu mine. Sunt foarte nervos de la Fortnite-ul ăla. Paolo! Mă duc peste ei în casă în realitate să mor eu, să știți ce nervos sunt. Gata, am plecat, îmi iau arme. Atâta le trebuie. Să fac ceva la casa aia. Mamă, Mamă! Sunt nervos. În ultimul hal, bă. Bă, în ultimul hal sunt. Unde e ăla? Hai ce? Fugiși? Da. Vreo 10 mafia acum la sfârșit, înainte să pleci la Marioala. Știu. Nu știu. Dar mi și eu la casă. Asta e ce e important. Cum? Nu-s la casă, mă. Ba da, îs. Băi.
Ești la casă, mă? Da, da, da. A? Ei sunt la casă. Nu știu, nu i-am văzut. În și mașină erau. În Porsche cred că era, nu mai știu. A, uite-o, am găsit-o. E aici pe stradă, vino. Gata, l-am luat pișamaș. Îi părlești? Ia jos din mașină, mâinile sus, mă! Gata, venisem. Care este îmbrăcat în alb? Nu știu cu ei. Hai, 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 hai. Hai, hai. Da, mai ești deștept? Vrei să arăt? Da, vrei să arăt eu? Am tras din greșeală un glonț în ureche. Acum hai, dai revive. Bă, hai, jucăm? Bă, până nu-i dai revive. Hai repede că gata. Mafia îndrăngheața aia are probleme. Ha? Trebuie să-i Ah, vânăm. bă, că am intrat în Fortnite. Băi, mă doare că... Și după fugire că ne văzură. Hai că am luat. Hai, așa. Ia, sunt la gun shop, sunt la gun shop ăștia, sunt la gun shop. Bă, îi nu poți pe server. Auzi, zic că i-am zis că când intru, Veniți repede la gun shop, că îl prinse până în pozi, cred că aici. Repede, repede! La gun shop, repede! bă, te auzim! Care-i, bă, care-i pe apel? Veniți repede la gun shop. Îl iau pe sus, îl iau, o să mă arăjan. Mă vede după ID cu aia. Zi, bă, la nopozi, bă! Păi nu știu dacă el e. ID 7, care e? Almost. A pula de gun shop, că nici nu-s pe 5M. Știi că n-ai voie să mă iei de aici, da? Ți-am spus. N-ai voie să mă iei de la Blue Market. Și eu n-am venit. Ai văzut că e unul acolo. Aia era în Drangheta, eu nu eram ăla. Frate. Da, am uitat pentru că aveam o săgeată acolo. Și de asta. Da, de. Nu contează, e treabă privată. Tot treaba privată e că mergem la el acasă. Unde sunt ăștia? Unde au casă? Veniți la casa mafia, la casa mafia, la casa mafia. L-a omorât un prost pe băiatul care nu poate grăghini pe mașină la busul. Pe sus să iau pe toți să mor eu. Bine, bine, ok, să-ți da, hai. Acum. Ok. Vă băgați în paștul tău. La casa mafia. În față, vă Sorti rog. fiu. Vă rog. Sunt în față, unde ești? M-a furat nopozii. Unde ești? Că le iau eu. În poscheți. Fii să-mi poscheți. Ia mâinile sus, mâinile sus, mâinile sus, mâinile pus!
Deci ce știe cu... Băi, am zis mâine 105 ori, taci. Hai, urmează, mă. Hai, domn, dar nu se poate. Țineți minte când colegul vostru a fost deținut de poliție și nu v-am omorât? Domnul, Și pe tine la fel. nu prea mai aveți unde să știți acea informație, fiindcă ne-ați atacat. Și ați murit deja. Deja cineva care semna identic cu dumneavoastră a murit deja. Hai, țineți colegul, minte? da, e mort. Nu s-a mort, trăiesc. Mergem cu mașina. Așa, domn. Am văzut, Tifiu. Pleacă, mă. Plecați, mă. Da, m-a luat. Mi-a luat căscuța până la urmă, ce să fac, gata. Speed different. Hai că am revenit. Ce faceți? Bine, frate, tu ce faci? Bine. Ce s-a întâmplat cu cine a fost răpit? Cine i-a luat căscuță sau chestia asta? Eu eram pe mut, mă. Frumos. Eu știu unde sunt ăștia. Unde e Năpouzi. Sunt în gaura aia, tunelul ăla ce fi, nu? Păi pe acolo se duce înapoi de fiecare dată. Păi știu. Că m-a luat de multe ori. Dar m-a văzut Bruce Lee că vin după el și n-am mai intrat acolo. Eu sunt aici afară, să-i aștept, să nu-i aștept. Mie să nu fie mai mult. Sunt mulți, mă. Aha, ia uite-l pe Bruce Lee. Mafia lui Cârpac, Sami Marejan. Da, au intrat acolo. Acolo e colegul nostru. Da. Nu știu, nu putem să ne întâlnim toți, să mai fac. Eu nu mai pot intra în roleplay, am murit deja. Care este aici? Eu. Care? Nu sunt acolo. Că sunt toți acolo. Eu vă zic atenție că sunt toți.
Bă, de ce naiba au voie să vină chiar așa mereu pe teritoriul nostru? Că mereu îi văd pe acolo, pe la noi. Și-au luat casa acolo la noi, ce naiba, că mereu îi văd. Cred că am dat. A sunat la poliție. Da, mă, cam multe arme. Ai sunat la poliție. Voi sunteți acolo jos? Hai că eu sunt la poliție. Să-i dau un gât. Vine poliția. Nu, pentru ce sună la poliție? Păi am zis să vină să vadă ce fac poliția. Ei au mărit sau ce? Stai că mă iau după poliție să văd unde sunteți. Este Gata, știu unde e. Știu, gata, știu. în garaj. Gata, știu, aici în față. E ăla, gata. Nu era, mă, tunelul aici. Vei merge prost asta. În partea asta aici. Parcă. Mamă, sunt toți acolo. Dar care tunel, mă? E un tunel pe autostradă. Dacă fii pe autostradă, Aha, gata, mi-am dus aminte unde e. avei Gata, veni poliția, o văzui și eu. Sens. Trage pe dreapta, trage pe dreapta. Eu, domnul. Mergeam aici pe autostradă, dar v-am văzut aici, credeam că s-a întâmplat ceva. Bă, ce faci, mă? Domnul ăsta mergea pe contrasens. Am înțeles. Bă, fugi! Așa. Am înțeles, eu sunt la poliție că am nevoie de ajutor și el mă ia că oprește pe dreapta. Mai poliție. Bă, mă duc la ăștia în tunel, mă, nu mă duc. Te iau eu în mașina mea, da? Unde ne întâlnim? Bă, dar eu spura, na, ce faci? Fugi, că îl țin eu. Domn polițist! Tot după mine vine, are boală după mine. Da, mă, că ți-l iau eu. Tu fugi. Eu fug, dar să nu se strice suprau. Încerc eu să vin să te iau, că ești tu. Am o idee, îi fac o șmecherie. Când merg înainte pe autostradă, Mă lag. repede banda și mă duc pe sus. Gata, nu cred că mă mai găsești. Că știi pe unde am intrat? Acum mă bagă pe autostradă, mi se pare. Stai că eu. Domnul! Pe lângă o șină de tren. Asta că omul plecă. Ești lângă șina de tren, acolo sunt eu. Dar nu sunt fix lângă, este un fel de pod așa. Pod în sus? De întreci prin el? Da, eu sunt în sus. Sunt acolo la cină. Uite, acum sunt în față de șină camerei. Mai este un pod din metal și tunel. Stai că vin eu prin tunel. Dar ce tunel, mă? Este un tunel de tren. Da, Viața mea n-a mers pe aici. nu știu, ești caut sau ceva? Sună-mă la Uber, mă.
Aoleu, unde ești tu? Eu am luat-o pe autostradă, pe autostradă pe Dar nu erai pe șina de tren, mă? Ba eram, dar m-am dat jos. Adică este o autostradă și fix lângă este o șină de tren cu pod din metal. Ce sunt? Zbor dacă mă vezi. Mi se strică mașina. Hai mergi pe mine. Cu ce stea? Păi ne nici tu ei. Nu, n-am nicio mașină, mi s-a stricat și mie. Aoleu. Phone, service, Uber, mașină cu 4 locuri, vă rugăm frumos. Mai facem și noi Uite-te și tu, un Uber nu vine. Fii atent. Unde sunt acum, pune checkpoint aici. Mă duc până la baie, eu rămân aici. Vii și mai după, da? Când îți găsești mașina. Ok. Da, unde naiba găsește el mașina în partea altă? L-R-I H-U. Revin, băieți, mă dau pe mut. Revin imediat. Gata, băieți, am revenit. Găsiți-mi o mașină. Da, am luat un autobuz, acum mă duc la garaj. Păi nu vii și la mine să mă iei. Păi stai, că încă nu am ajuns la garaj să-mi iau mașina. Ce, vrei să vin cu autobuz? Hai, ne vin la gun shop. Mă duc și eu la îmbrăcăminte că sunt cam baletă. Dar nu prea împărat ce outfit-ul ăsta, mă. Prea împărace. Azi că mi-ați brațele prin... Poliții la secție. Striga cu mine, hâțu, John. Deci... Întâlnim la gun shop? Checkpoint? La gun shop. Gun shop. Gun shop-ul ăla de acolo. Da, mă, da, că noi fi plecat în partea alta. Mergeam la garaj dacă plecam în partea alta. Hai. Vă rog frumos aici la... Nu aici lângă poliția, aici la spate la bancă. Nu, nu în spate, aici spate la bancă. Aici, mă. M-a omorât seara. Da-te mai jos, deci. Bă, eu nu m-am săturat. Ce vreau? Băi, deși când mi-a fost alianță, când ne-ai permis. Păi, A, da? tu călcași medicul. Eu? Ia mă, ia ascultați. Acum vreau, după 30 de minute,
Ai. Bă, dar ce n-ai voi cu ploaia asta, mă? Iar să pune. Torențială să pune, să mă arăjăm. Scuze-mă. Scuze-mă, Print dar... screen. Nu, și-am făcut poză. Era ceva control, nu știu cum sau... Control V. Vino, dacă vrei să vii. Dacă nu, dă-te după cine vrei. Mă duc la Bă, haine m-a să... capturat. să-mi iau mă. Bă, Care te captura? Zi repede, zi repede! Zi unde? mine? Da, da, da. eu sunt mort, gata. Ah, bine, pa. Uitați băieții. Bă, tot vă da connection întrerupăt. Nu. Nu mai ai tu conexiune. Vezi că poate ți ia semnalul. La ploaie. Ce? Vezi cu ploaia aia cum faci. La voi nu plouă. Nu. La mine bubuie cu cer senin. La mine. Care din staff dintre voi? Eu. Să-mi dai pe la tine. Nu mai știu. Waiting for game to shoot down. Stai Zi că ID. încă nu-s pe joc. Da, mă blocai ca prostul singur aici. Hai, mă, bă, da, prost ești, mă, caracter. Unde sunteți, mă? Mă duc la primărie. Pe Maria, vin acum. Nu știu, nu ești de ceva? Imediat. Bă, domn, ți-am scris o poză. Vezi gardul ăla care le fitează? Băi, dați și voi acolo subscribe la mine pe YouTube. Dați și voi un like acolo. Cum te cheamă? E rebelion. Ia uite, mafia intră în gheta aia. Oh, încet. Mă luă mafia intră în gheta. O iasă, mă. De la mafia. Ba nu. Amiabilă, cum o facem, amiabilă? Pune boală. 16. Păi, dar ce facem aici? Dar ce faci? E pe bune, ce facem aici? Bine, domn, hai că te las. Hai, eu stau. Îmi dă duci în mașină, dar hai, nu mai zic nimic, las. E medic, omul meu, mă. Nici nu zici că sunt 24 de player, adică nu găsiți pe nimeni. La fel și eu. Găsesc boți. A player nici cum. Hei, ceate, unde ești, mă? Tu ești ăsta? Tu ești ăsta, nu? Nu, e Gică. Ăla cu Porsche. Asta ești tu? E Cu care rebelion. ești cu Toyota? Bă, e rebelion. Da. Ești cu Toyota 1? Gabriel. Da. Este De ce nu răspunzi pe Discord? Păi sunt pe busy. la poliție. Ia. Vrei să răspund? Care făcea șmecheria aia cu poliție? Așa să... Că nu mai știu. Care dintre voi? Zicea că i-a furat. Zi, mă. Ce mă lăngșați? Hai, mă. Bă, headshot, mă auzi? Bă. Robert? Da. Așa. Am fost pe WC, hai că... Hai. Ne găsim și noi undeva? Nu știu unde. Ce vrea, mă, asta, mă? Spanaia. Iani Picu vrea să dăm ceas. Dar cine e Iani
Este anipic în confort? Îți merge, mă? Ia, îți merge? Nu, ce dracu. Vezi, hai la Gunstore. Gunstore. Aici Gunstore, bă, Mă auziți? Da, mă, gata, hai. Gata. Bă, trebuie să... Voi aveți informații de Dragheta. Toate astea, adică... Ia uite Dragheta, ia uite-o. Stai mă, că eu n-am arme, nu te duc după ei. Normal. Eu știu unde e casa mafiei, dar nu mai știu dacă mai au omorât atunci. Acum cât timp ai fost omorât? Te-ai întâlnit măcar de câteva ori cu Dragheta și ceva să vorbească cu tine? Să vorbească cu mine? E bine. Ai să vorbească cu mine despre astea? Nu, dar ne-am bătut odată cu Drangheta. Știu. Hai, move. Da, știu că și eu am un rus. Unde este Eu mi l-am făcut, a mea mi-a fost să... Headshot. Headshot. Da, Vine tu la gunshop. Ne întâlnim toți. imediat. Și ce mai e? Da, haideți la gunshop. Hai că eu cum am. Bă, dă și noi un jaf corect, adevărat. Care intră? Ștefanus. Nice. Dai și tu acolo un like corect? Aoleu. Ia zi deja mai luat cu de-astea. Zi mă, facem și noi jaf corect? Că eu sunt cu Ierus la alta, cred. Stai mă puțin, stai puțin. Bă, ia auziți. Dăm jaf la Pacific, obligatoriu. Bine, stai puțin. Cine sunt? Cine sunt? Bă, care nu vine la Pacific, strașnic de el. Care tot intră și zi. Păi nu, că l-am chemat pe Ionuț, Bă, vezi că ai la gunshop, ai gunshop. Bă, dacă Hai ești că- eu. Ne întâlnim la Pacific. Da, acolo... câți suntem acum? Câți? Stai, 1, 2, 3, 6. 6. Nu mai dau eu jaf, că l-am dat data trecută și am pierdut toți banii. Mai rău. Mi-au furat Drangheta, că altfel muream. Și oricum dacă muream, toți pierdeam. Dar cine joacă acum? Cine o să spun? Pe cine o să... Numele călui o să-i spun, așa o să te... Noi am ajuns la Pacific. Bă, dar eu am dat jaf-ul data trecută. Acum cine îl vrea? Bă, pot să fiu exclus? Nu. Bine. Zicea să dăm toți pe rând și de aia. Bă, ce șmecher, acum că eu sunt liderul. Hai, ocupați-vă pățile, cum erați până acum. Cum erați până m-au păjit dacă. Băi, ne ocupăm pozițiile cum eram până acum. Păi eu așa stau bine, nu? Păi, busule, tu Mă unde auziți stăteai? bine? Da. Și nu mai vorbi în microfon, te rog. Că faci ele. Da, acum. Da, e bine. Acum e mai bine. Bă, fiecare pe poziție cum era, mă, mai bine. Cum era pe eu dădeam jaful data trecută. Păi, da. Păi așa eram. Mâinile sus. Bă, mă, e. Aoleu! E de-al nostru! Știu că e de-al nostru. Dar Exactule, Familia și nu mai merge revive-ul? nu. Coaie.
făcut și live-ul ăsta. Lasă-mă. Bă, dar nu sparge geamul. A, faci live? Dă-și mie. Adevărat. Dați acolo subscribe pe YouTube, Rebelion, scrieți acolo. Salut, Da. troll. Mergeți Fortnite? Ce-ți fac, Nu. bă? Ești face de anul ăsta. De. Scrieți Rebelion pe YouTube. Și intrați acolo pe live, dați și voi acolo un like. Subscribe și un share. Rebelion pe YouTube. Am puțin. Rebelion. E rebelion sau rebelion? Aha, haide. Ai un ca 1500 de abonați. Haide. Ți-ai băgat modă grafică? Păi. Nu. Șefule, tu joci, ai ăsta poza cu Fortnite și joci 5M? Jucai Fortnite până acum. Se poate la GTA 5 free? Nu știu. Bă, dar ce căutați la bancă acolo? Mai vine medicul. Medicul mai vine. Hai că vine medicul așa. Hai că medicul, că moare omul până vine medicul dacă e. Nu merge, ce nu merge Robert 2007. A. Mersi mult pentru abonare. Adrian Jones. Acum mi vine Mersi din nou medicul. pentru abonare, Robert. Aici. Bă, dar nu, să n-aveți probleme. Bă, dar care a murit acolo? Am mâncat multă șoarmă. Mersi mult pentru abonare, Ștefan. Hai că a leșinat ăsta, e cu arma S-a scoasă, am lungit. înțeles. Rebelion. Asta e. Care l-a omorât? Că Nu, pe nu, el. leșinat, domnule, ne-am jucat Headshot la omor pe Rebelion. E armă de nerf. Am înțeles, E nerf, da. e nerf. E luată de pe Bă, net. da, vedeți că A dat 20 de euro pe el. 100 de mii să-ți dau viață. pe Achila a face alianță cu Indragheta. Știu că-s praf. Am murit din nou. Sunteți gang sau cum? Nu, Poftim, domnul. 3 ne jucăm cu armele. Da. Bastonaș. da, să bănuiesc că Don't voi push me joci așa. around. A, nu. Eu nu ți-i vină, fii atent. Dacă dai în mâna asta, Am ia înțeles. cade. Ferrari. Așa de... E pe jos. Uite-te la asta. pantalonul Dă-i în asta. ăștia roșii, pare agresiv. Nu, eu, nu, nu. A, băiatul ăla a spus marea că eu am plecat, salut că mi-e frică. Hai, baftă. Nu e ca domnul. nu E ca- nerf. Nu vede. Aoleu, headshot, ce făcuși, mă? Zbătut joc de... Hai, mă, să jucăm. Hai. De medicul ăla sărac de el. Unde Gura de lumea. Suntem doar 5? Pleceți. Suntem doar 5? La Da, stai. Pacific. Dați jos la Pacific. Da, da. suntem 7 în conf. zi, bă, ăsta cum Abia zice, intru pe server. zi, longshot, zi mai des să te teleportezi aici. Dar eu sunt aici, în fața ta. Nu. Intru acum pe server. Haideți. Bine, Tiberiu, stai sniper sau cu mine în bancă? Sniper. Sniper. Ok, sniperul e Dacă ca să aranjat. vin. Ok, dacă el e aranjat, Ce bancă Mă dai? duc pe poziția Ce mea bancă mereu. dai? Pacific. Rebelion, te pui sus. Headshot. Te pui la intrarea din... stai la intrarea din față cu mine. Găream Popa de Jafu. Steve William și cu Gheorghe Robert stau la intrarea din spate. Hai, pe poziție. Bă, dar nu vrei să stau eu să pozez la care deja? Nu, că dacă poziți intrările alea n-au cum intra. Nu, mă, păi le păziți că intrările, mă. Da, să-mi puneți în serău. Ok, headshot stai cu mine din față, da? Mhm. Ok. Ua. Hai că hoda că e așa. Jos rebelion. Măcar e Adrian Jules, mă. Headshot. Mâncat câinii pe stradă. Iulian Andrian. Cât mai are grătar?
Da. Știi, până la urmă lasă. Ok, hai că închid acum ușile din spate. Păi le-am închis. Cum? Ați scris în chat? Da. Aha, ok. Am mai scris încă o dată. Vedeți că după ce a fost am să plec și eu pe afară și o să vin înapoi pe la 9, ok? Sau mă rog, stai pe afară. Dacă nu plouă, da. Păi și eu stau pe afară. Dacă nu plouă, Bine. nici din București? Adevărat. Da, dar nu mai pot. Da, sunt din București. Hai că sunt din București, nu sunt. Eu sunt. Mamă. Eu La nu mine e sunt. soare. La mine e soare cu dinții. La mine rupe soarele, nu mai poate. O fi cu soare, dar e cu bubuitori la mine. Eu să moară Jean, gata, s-a auzit, mare tunet. Ia stai, revin. La mine nu e, băi, la mine nu e, e soare cu tunet. Nu știu cum vine asta. La mine în Moldova e soare. La mine e soare cu dinți. A, să pus să dita mai norul. Ia câte grade sunt afară. La mine sunt 30 ceva, nu știu. Bă, eu trebuie să mă spăl în fiecare zi că e prea cald afară. Bă, haideți cu jaful ăsta că închid calculatorul după că al meu o atrage la ăla, știi? Hai, eu i-am hack. Hai repede că am dita mai norul pus pe cer. E negru norul ăla pe cer să moară Jean. Bă, eu i-am hack. Am început? Bun. Gata, poliția alertează civilii să aibă grijă în zona Pacificului Standard. Spera. Nu te auzim. Bă, care fură mașina? Să-i dau loc. Spirit. Da, nu-l auzi pe Tiberiu. Eu nu-l aud. Nici eu. Nici eu nu-l aud. Nici eu. Ți-am zis că nu ai persoane. Răzvane, tu ai avut atunci 14 persoane odată, mă, și gata. Mie nu merge să bine live-ul de astăzi, nu știu ce am vrut să iei. Bro, live-ul de astăzi nu merge, bro. Dacă te uiți pe alte live-uri am să mă răjeam. Headshot, hai parte în parte în bancă. Și dacă te uiți la tine pe canal ai numai 2 persoane pe live. Am 14 persoane odată. Coaie, tu ai 14 persoane că faci Omegle. Atâta. În rest, să mă răjeam dacă ai mai mult de 2 persoane pe live. Ia uite, ai 8 like-uri și 10 dislike-uri la biscuzia ăla. Eu vorbesc. Mie îți La transmite prin la 4 pe telefon. 3 ai 9 like-uri și un dislike. Îmi dau restart la Răspunde calculator. cineva pe partea cealaltă, mulțumesc. E poliția în spate. Cât am când fac cu Fortnite. Nu știu, bro, lasă-mă că deja sunt în jaf acum. Care ai și mă? Început jaful? Nu știu. Eu nu-i aud. Nici eu. Aud pași. Parcă... Eu mă mișc pe aici. Ia Răzvane asta la live Fortnite pe un de-ăsta, 6 like-uri. Un cont de la 0, ia uite, 6 like-uri, da? Acum 19 ore. Și nu e, era seara. Deci? Live cu Omegle la 25 de like-uri, da. Bun. Live cu Omegle, primul live cu Omegle, 5 like-uri, 3 dislike-uri. Frumos. Live Fortnite România, un like și 0 dislike-uri. Live Omegle, 15 like-uri și 0 dislike-uri. Uite 16, că dau și eu. Live Omegle, iar 7 like-uri, un dislike. Vin. Mă, alea cu un like, bro. Hai că mă dau puțin pe defin până mă bagă pe server. Adică pe 5M. Am început focul. Am început focul. Începui. Ce? Plus că eu fac cu 5M acum, de-aia n-am Da, da, persoane. da. Muriși, mă? Muri! Dar n-are cum. E în față? Meni, aha, bă. Tu stai în spate, Roberte. Eu și în față.
Rip, hai că rip dacă e. Nu mare mafia asta. Nu te arăta, mă, foarte Toată mult. lumea, ieși din pozițiile voastre. Headshot-e, vin să te ajut. Mort unul? Am lag. Toată lumea ieșiți din pozițiile voastre și atacați. Vedeți că a murit unul. Bă, ăla nu e polițist, mă, ăla nu e polițist, fei roleplay. Era unul îmbrăcat în poliție. În cadet. Ăla e Nidi. Da, ăla e. Bro, nu e polițistul unul afară. A murit, bă? Bă, care fumă pe live și văzui, dă-i și mare hit de nu muri. A murit, bă? Eu n-am Nu. E sub acoperirea. Aha, sub. Ceva. Ei, să mă fac eu, am un șcurcan. Eu joc fainele tech acasă. Portatul. Nu cu Ștefan. Nu mai e nimeni? Nu cred că mai e nimeni. Dar a vrut să intre cu direct și l-am văzut acolo la mașină și a tras mare glonț. A murit. Hai. Mai e unul. Am zis Numai unul. să poți trag. Du-te aici de spate. Bă, mai bine nu ne mai certăm că oricum suntem singurii Eu mai youtuberi am. din orașul ăsta Păi, care păi, în 30 de minute traversezi tot orașul. Mai bine ne mai ajută unii pe alții, by the way, iați webcam. Hai, A bă. mai venit o mașină. Nu, n-am webcam, frate. Asta știi. Oare poți să ies din bancă să trag în ei? Cum, băi? Dacă sunt mulți. Colegul. Am voie? Cred că mai e unul. Sunt încă M-am vreo văzut. 3. Mai sunt vreo 3. Păi am omorât 2. Au mai rămas încă 3, bă. Că vin și eu. Ăla e civil. Aia ziceam și eu, dar omul că nu, că n-a mai avut timp să se schimbe, e un pușcăl. Da, păi m-a omorât. Așa și pe mine, da, aia nici eu nu vreau să-i să trag. A murit, bă? Da. Mai e headshot. Așa și eu. Nidi, Eu merg de ori. de-aia n-am tras în De închisat. la secundară, ăla care a mai rămas să stea la secundară, să nu stea aici. Bă, merită ori pentru treaba asta. Tibi! Așa mă, acum eu mi-au arme când avem nicio armă. Eu mai am timp. Deci că... Ia curat toată lumea. Dați-mă. Tibi, scuze, după ce vorbesc eu. Uite. Uite să-i dai factionul Nidi ăsta îmblă la jaf în hainele de acasă. Eu n-am liderul lor. Tiberiu, deci eu am zis pe chat sparg camerele. Eu să știu că mă uit pe camere. Cum să uite el pe camere dacă eu le-am spart? Spune pe chat. Păi am spus. Eu nu văd chat-ul, că abia am intrat. Vin încolo cu Ferrari-ul ăsta negru cu neoane albastre. Mamă, dar rapid-i. Am doar o persoană, știam. Băi, eu ce fac? Așa. La ce l-am pus pe unul. Mai e unul care are care e low HP. Că acum vin, eu să aici. Și îmi puși, îi iau de la spate. Hai, o să vină, pe mine. Mâinile sus, polițaiule, mâinile sus, te împuși, mâinile sus. Mâinile sus! Bă, mâinile sus! Am terminat jocul. Stai acolo! Mamă, pe ăștia nu-i supăr, mă, polițiștii ăștia degeaba, devin din ce în ce mai stresanți. Tu tot aveai, mă. Băi, Robert, iar scris sparge camerele. Am mai zis să facă Nu mă interesează. Am zis să... Da, colegii, eu intru. Mai e cineva? Stai că verificăm în spate. I-am terminat jocul. Mersi!
Hai să mergem să-l ajutăm pe ăsta. Să Ieșiți, mergem. ieșiți. Verific eu primul. Ajutor. Vin la Pacific. Ieșim? Bă, nu face revenge kill, nu fi. Nu fac revenge kill, mă urmărește. Cine? Hai încoa, că-l urmăresc eu. Care e mai rapid? La Ferrariu sau ce? Bă, Da, chiar am pune racheta. Bă, băieți, închid și eu live-ul. Eu nu mai stau. Ne auzim mâine dacă e. Baftă sau dacă e ne auzim de seara, vedem. În funcție de cum am timp și cum îl fac. Baftă, ce pot să zic? Puține persoane și trebuie să creștem din ce în ce mai mult. Hai, aștept. Mai ales în vacanța asta de vară chiar vreau să ne strângem din ce în ce mai multe persoane. Pup!